Bună ziua! Mă numesc Olnița Ruxandra Gabriela și vreau să-mi dați și mie o sugestie de pastă de dinți. Eu, sincer, am încercat toate pastele de dinți din lume și niciuna n-a funcționat pentru dinții mei. Dar, acum, o să încerc una nouă. Gata, mi-am adus aminte. Ieri era ziua mea și a venit o colegă de la mine, de la școală, a venit să-mi dea o pastă de dinți de cadou. Și eu m-am bucurat foarte mult. Și acea pastă de dinți se numește Colgate. Hai în baie să vedem cum își face efectul. Bun, am revenit. În baie. Aceasta mi-a dat-o prietena mea, Ioana. Și, după cum vedeți, are 3 culori. Albastru este pentru întărirea dinților. Alb este pentru albirea dinților. Și verde pentru a scăpa de carie. Pentru a scăpa de carie. Uitați cum arată. Nu. Bun, acum o desfacem. Și o punem pe pasta de dinți. Închidem și o punem deoparte. Uitați culorile. Acum o să ne spălăm pe dinți. Bun. Ăsta îl postez.